În clipul de astăzi vă voi spune câteva cuvinte despre una dintre cele mai apreciate mașini britanice din toate timpurile, și anume Land Rover Defender. Mașina este echivalentul englez al Jeepului, acea mașină indestructibilă a celui de-al doilea război mondial. Aceasta avea să intre în producție în 1983 și urma să înlocuiască pe piața automobilelor de teren Land Roverul din seriile 1, 2 și 3. Noul model avea să rămână în producție până în 2016. Mașina avea să nu se diferențieze, cel puțin la prima vedere, prea tare de modelele anterioare, rămânând la fel de pătrățos și focusat pe latura practică. Singurul lucru care avea să iasă în evidență era că acum linia radiatorului făcea corp comun cu întreaga caroserie și nu se mai prezenta adâncit ca la modelele din mai vechea generație. Acesta a fost fabricat într-o gamă variată de modele, începând cu cele cu ampatament mai scurt și terminând cu cele cu dimensiuni sporite. Astfel s-au fabricat 3 versiuni distincte: 90, 110 și 127. Automobilul era practic același, însă diferea lungimea ampatamentului acestuia, iar cifrele din denumirea fiecăruia reprezenta această valoare măsurată în inci. Mașina a intrat în producție având două motorizări alimentate pe benzină, respectiv motoarele 10H cu 4 cilindri în linie de 2,25 de litri și un mai puternic V8 de 3,5 litri din producția Rover. 2 ani mai târziu, de la începerea producției, în 1985, mașina avea să primească un înlocuitor pentru motorul cu 4 cilindri, acesta fiind înlocuit de 17H, ce avea cilindria mai mare, având acum 2,5 litri. Acesta avea să producă 83 de cai putere la 4200 rotații pe minut și un cuplu de 180 de Nm. Însă, mașina nu a primit doar motoare pe benzină, ci și diesel. Acestea erau tot din producție Rover și au copiat într-o oarecare măsură specificațiile de cilindrie ale suratelor pe benzină. Astfel, au fost alocate mașinii motoarele seriei 10G, ce dezvoltau 62 de cai putere, pentru ca un an mai târziu să fie înlocuite de cele 11 și 12G. Cel mai puternic motor diesel avea să fie însă 19G, ce era supraalimentat și producea 85 de cai putere. Însă, acest lucru avea să se întâmple tocmai în anul 1986. Mașina dispunea de cutii de viteze mecanice cu 4 și 5 rapoarte și tracțiunea se realiza, bineînțeles, pe 4 roți. Această configurație tehnică avea să fie menținută până în 1990, când mecanica folosită pentru acest automobil avea să se schimbe. Astfel, motoarele pe benzină aveau să crească în cilindrie, dar să fie și importate de la alți producători. Așadar, s-au folosit motorizări Rover V8 de 3,9 litri, dar și motoare 6 în linie din producția BMW. S-au utilizat de asemenea chiar motoare V8 supraalimentate de 5 litri din producția Jaguar. Schimbările au avut loc de asemenea și pentru motorizările diesel, astfel din 1990 avea să se utilizeze atât motorizări Rover cât și Ford de tipul Duratorque. Toate au beneficiat de supraalimentare și toate, cu o singură excepție, au fost de tipul 4 în linie, în afară de TD5, care venea configurat cu 5 cilindri în linie. Odată cu vremurile mai moderne, mașina a mai primit un raport în cutia de viteze, ajungând la 6 în situația utilizării cutiilor MT62, dar de asemenea a mai fost asamblată și cu cutii automate din seriile ZF cu 4 rapoarte. Automobilul a fost foarte apreciat pentru robustețea sa, iar designul simplu și pătrățos nu a îndepărtat cumpărătorii, ba din contră, aceștia au găsit acest automobil atrăgător și rafinat. Mașina este un concurent serios al lui G-clase de la Mercedes și ne amintește că a fost o vreme când și noi construiam o mașină similară la Câmpul Lung, ce se numea Aro, și a fost la fel de apreciată și, de ce nu, la fel de arătoasă.